performanțe. Potrivit mai multor studii sociologice în domeniul învățământului, problema e că învățământul liceu de Republica Moldova este irelevant, neefectiv și ineficient. Involuntar ne întrebăm cu toții de ce. Irelevant pentru că elevii și părinții se declară nemulțumiți de faptul că cunoștințele achiziționate în licee nu le sunt de un real folos în viață. Cadrele didactice din universități afirmă că circa 50% din absolvenții de licee nu au cunoștințele și abilitățile necesare pentru a-și continua studiile în învățământul superior. După absolvirea învățământului liceal, o parte semnificativă dintre absolvenții de liceu optează pentru angajarea în câmpul muncii fără a avea careva calificare profesională. Neefectiv, pentru că odată cu introducerea metodelor obiective de evaluare finală, s-a descoperit că examenele din anii precedenți erau în mare măsură fraudate. Rata de promovare pe ani a Raimonului Iuleni este de 99% în 2012, 81% în 2013, 77,38% în 2014, 76,31% în 2015. Dacă în anul precedent am avut 50 de liceeni care au promovat examenele de bacalaureat, care nu au promovat, examenele de bacalaureat, atunci în anul acesta avem 88 de elevi plus 7 elevi care au fost eliminați de la examene pentru fraudă. Ineficient pentru că un sistem de învățământ este eficient doar atunci când creșterea resurselor financiare alocate este urmată de îmbunătățirea rezultatelor învățării. La momentul actual, în învățământul liceal, creșterea cheltuielilor pe elev nu duce la creșterea ratei de promovare a examenelor de bacalaureat. Care sunt cauzele problemei? Imperfecțiunea curiculei. Curicula este neflexibilă și supraîncărcată. Ponderea orilor opționale este foarte joasă, în unele cazuri acestea sunt impuse elevilor. Realizarea eronată a conceptului învățământ liceal. Admiterea în liceu a tuturor doritorilor, indiferent de potențial, oferă cale deschisă și elevilor cu potențial scăzut. Drept exemplu, numărul de elevi din liceul Raimonului. 2011-2012, 1326. 2012-2013, 1306 elevi. 2013-2014, 1143 elevi. 2014-2015, 965 elevi. Baza tehnico-materială depășită ar fi una dintre cauzele problemei. Lipsa echipamentelor didactice moderne, care ar facilita procesul de predare-învățare. Liceele dispun de laboratoare și cabinete de fizică, chimie, biologie, iar de facto ele în foarte mică măsură corespund exigențelor. Iar bugetele liceilor nu prevăd cheltuieli considerabile pentru procurarea echipamentelor. Efectele acestei probleme sunt evidente. Elevii din învățământul liceal nu își valorifică în volum deplin capacitățile. Învățământul liceal nu este unul atractiv și motivant. Competențele absolvenților de liceu sunt sub nivelul așteptărilor învățământului superior și ale pieței muncii. Obiectivul general vizează creșterea relevanței, calității și atractivității învățământului liceal. Acesta incontestabil presupune și obiective specifice. Crearea condițiilor pentru dezvoltarea capabilităților fiecărui elev, creșterea calității studiilor liceale, optimizarea rețelei de licei și garantarea accesului la studii liceale în bază de merite și capacități. Crearea condițiilor pentru dezvoltarea capabilităților fiecărui elev ține de dotarea liceilor cu echipamente didactice moderne, laboratoare și cabinete de fizică, chimie, biologie în corespundere cu exigențele. Atragerea investițiilor, elaborarea și implementarea micro-macro-proiectelor de fortificare a bazei tehnico-materiale a instituțiilor. Dezvoltarea și implicarea liceilor în activități de cercetare, invenție tehnică, elaborare de programe. Indicatori. Creșterea anuală a ratei de promovare a examenului de bacalaureat cu 3-5 puncte procentuale. Implementarea anuală a 1-2 proiecte de fortificare a bazei tehnico-materiale. Creșterea calității studiilor liceale poate fi realizată prin descongestionarea curriculei de liceu, mărirea ratei și arei orilor temelor opționale, ridicarea nivelului de calificare a profesorilor care corespund exigențelor învățământului liceal, prin formarea atât la nivel central cât și local. Implementarea metodelor interactive de predare și a noilor tehnologii informaționale. Indicatori. Creșterea ponderii cadrelor calificate, masterat, care predau în liceu anual cu 5%. Curicule opționale elaborate și aprobate de Comisia Națională pentru Curriculum în dependență de opțiuni și specificul local. Creșterea anuală a mediei la examene de bacalaureat cu 0,2 puncte de notare. Optimizarea rețelei de licei și garantarea accesului la studii liceale în bază de merite și capacități poate fi rezolvată prin crearea cel puțin a unui liceu clasic, motivarea și creșterea atractivității învățământului liceal prin implementarea diferitor sisteme de stimulare și a unor politici unice de matriculare la facultate, admiterea în bază de merite și capacități. Indicatori. Reducerea numărului de licee în favoarea sporirii calității studiilor. Concurs real la admiterea în licee și la facultate. Pentru realizarea acestor obiective se propune revizuirea la nivel central a actualului statut de liceu teoretic, profil real și umanist. Se recomandă 4 opțiuni de soluționare. 1. Liceile oferă elevilor nu 2, ci mai multe profiluri. Astfel, elevii vor avea posibilitatea să-și aleagă profilul cel mai apropiat de aspirațiile sale pentru cariera profesională, în funcție de capacitățile personale, utilizând eficient resursele, timpul și capacitățile individuale asupra studierii disciplinelor de profil. 2. Rămân 2 profiluri, aceleași discipline, însă o mare parte din temele din interiorul disciplinelor devin opționale. În acest caz, nu sunt necesare intervenții de nivel de curriculum, ci doar la stabilirea temelor obligatorii și opționale.
Se va reduce numărul de ore predate, elevii vor alege temele obligatorii și cele opționale. 3. Rămân 2 profiluri, însă numărul de discipline va fi mai mic, prin integrarea celor existente în prezent. Aceasta va conduce la apropierea școlii de viața reală, accentuându-se formarea unor competențe, atitudini și valori utile pentru dezvoltarea personală și socială a elevilor, pornind de la experiența sa de viață și de la cunoștințele pe care deja și le-a însușit. 4. Rămân 2 profiluri, aceleași discipline, însă o mare parte din discipline devin opționale. Aceasta este varianta pentru care au optat profesorii în cadrul discuțiilor în atelier. Care sunt beneficiile? Majorarea contei disciplinelor opționale și lărgirea listele acestora permite elevului să-și lărgească mai responsabil și eficient orientarea și formarea carierei profesionale. Disciplinele opționale pot deveni o punte sigură de conexiune și continuitate între învățământul liceal și cel universitar. Asigură elevilor trasee particulare de învățare conform talentelor, intereselor și nevoilor, formarea propriului sistem de atitudini și valori, motivare pentru învățare și participare activă la propria formare. Disciplinele opționale sunt pentru cadre didactice adevărate provocări, care pot dovedi pregătirea profesională și asigură calitate și responsabilitate. Disciplinele opționale pot deveni puncte tare în oferta curriculară a școlii, importante pentru alegerea instituției date. În concluzie, discuțiile în atelier privind reconceptualizarea învățământului liceal vorbesc despre faptul că învățământul este prea teoretizat și nu întotdeauna are conexiuni directe cu ceea ce se întâmplă în viața reală. Ideea liceului este de a pregăti elevul pentru studiile universitare, dar nu pentru a-i ocupa timpul liber. Învățământul trebuie să fie axat pe elev, să oferim posibilitatea de a se dezvolta, dacă e mai bun, să ajungă într-o școală mai bună. În fine, a învăța este o muncă. Ea trebuie să fie plăcută și eficientă. Evident că cerințele unei societăți europene moderne cuprinde și procesul de învățământ. E timpul să desprindem obișnuințele învechite și modalitățile de gândire depășite, conformându-ne în felul acesta la standardele europene, nu numai cu cerințe față de cei antrenați în procesul de învățământ, dar și cu libertatea gândirii, libertatea cuvântului, dreptul la condiții europene de muncă și salarii decente, care ar permite profesorului să-și mențină demnitatea personală și profesională. Doar în cazul acesta, societatea își va schimba substanțial atitudinea față de sistemul de învățământ, căci trebuie să conștientizeze că rodul muncii profesorului este greu de determinat pentru moment, dar este vizibil, se va reîntoarce peste 10 de ani prin o generație nouă, cu viziuni noi. Nu pot să nu închei cu afirmația lui Ionescu. Școala va fi școală, când omul va fi om și statul va fi stat. Vă mulțumesc!